Are 18 ani și este o veterană a concursurilor de frumusețe. Ioana Hotăran a câștigat de curând titlul Top Model of the World România 2022. Iar la sfârșitul lunii ne va reprezenta țara la Cairo, la Top Model of the World. Frumoasa arădeancă studiază la Liceul de Informatică din Arad și este fascinată de vorbitul în public, ea fiind de altfel și influencer de succes în industria fashion. Contrar aparențelor, Ioana este fascinată de sporturile extreme. De curând a sărit cu parașuta de la 3000 de metri, practică bungee jumping, conduce motociclete, dar și mașini de mare tonaj. Ioana Hotăran. Voi arăta. Este mai măricică, dar este a mea. Este prima dată când particip la un concurs internațional de frumusețe și din ceea ce am văzut până acum, cred că sunt cea mai mică concurentă de acolo. Ioana, îți ținem pumnii și vreau să-mi spui când o să pleci la Cairo și în ce perioadă o să se țină concursul. Concursul se va desfășura începând din 27 februarie până în 14 martie și vor avea loc diferite activități. Vom fi la resorturi, vom întâlni anumite personalități de acolo din Egipt. Pe lângă modeling știu că iubești și sporturile extreme și vreau să-mi spui despre ele în câteva cuvinte. Eu sunt o fire spontană. Așa s-a întâmplat și cu sporturile extreme. Am zis hai să o facem și nu am fost doar eu cu parașuta, ci toată familia și mama și tatăl meu, ceea ce m-a uimit și pe mine, vă dați seama. Și după care am mers la Brașov chiar înainte de concursul din septembrie și am stărit cu bungee jumping și cu pendulul. S-a întâmplat. Sunt foarte pasionată de sporturile extreme pentru că simt că îmi induc o frică constructivă și că mă împing spre a-mi depăși limitele. Voi continua să practic sporturi extreme. Chiar m-am gândit că aș vrea să practic niște sporturi pe apă după ce revin în România. La concursurile de Miss, în general, sunt fete frumoase. Care crezi că sunt aturile tale? Pe ce mizezi tu foarte mult? Această lume m-a găsit pe mine, întâmplător, nu plănuiam asta. Și cred că m-am integrat foarte ușor, naturalețea categoric și determinarea până la urmă. Cred că trebuie să fii modest tot timpul, dar să fii și încrezător, să crezi în propriile tale puteri. Îți mulțumesc frumos, îți ținem pumnii și Doamne ajută data viitoare să vin platou cu coronița câștigată la Cairo. Doamne ajută!